Ziua 389 a războiului din Ucraina. Forțele ruse au încercat să-și ia atacurile asupra Vuhledar. Ei au pregătit o unitate de asalt și au lansat un atac pentru a pune un punct de sprijin în satul din fața orașului, dar pentru că ucrainenii au folosit pe scară largă proiectile de tip RAM pentru zona minată, armura rusă a explodat fără a ajunge niciodată la destinația prestabilită. Comandamentul rus a decis să înlocuiască brigada marină din cauza pierderilor extinse de luptă și a moralului slab și a început să mute forțele prin Volnovakha și Mariupol. Ucrainenii au efectuat o serie de lovituri HIMARS, vizând mijloacele de transport, precum și zonele de concentrare a forțelor. Cele mai noi rapoarte sugerează că aceste acțiuni preventive au dat rezultate deoarece forțele ruse încă angajează detașamente marine degradate pentru a efectua atacuri în zona Vuhledar. Concomitent, în unele surse rusești au început să circule un videoclip în scenă cu niște pușcași marini care practic au spus că vor continua să lupte până își vor atinge obiectivele. Când vine vorba de filmările de război neînscenate, arată că pușcașii ruși din Brigada 155 Infanterie Navală suferă o nouă înfrângere într-un alt asalt asupra Cătunului din Est. Obiectivul lor principal a fost să depășească linia primară de apărare și să restabilizeze pozițiile în primele câteva blocuri. Capacitatea rușilor de a-și menține pozițiile în aceste ruine este foarte îndoielnică, deoarece ambele părți au bombardat această regiune atât de puternic încât a mai rămas doar cenușa. În orice caz, marinarii nici nu s-au apropiat de sat pentru că s-au urcat direct într-o mină. British Intelligence a raportat că progresele rusești în această regiune au încetinit semnificativ, deoarece ucrainenii au adoptat cu succes sistemele Remote Anti-Armor Mine sau RAM. Acest sistem este un obuz de artilerie specializat care împrăștie mine antiblindaj la 17 km de unitatea de tragere. Ei au remarcat că ucrainenii nu lansează mine doar în fața atacatorilor, ci și în spatele lor, ceea ce provoacă dezordine atunci când se retrag sau doar se deplasează prin zonele pe care le controlează. Se pare că pușcașii marini din videoclip s-au împiedicat exact de acest tip de mine pentru că erau încă departe de pozițiile ucrainene și au fost observați de un operator rus de drone care a cerut sprijin. Analiștii militari ruși au criticat pregătirea necorespunzătoare pentru atacuri. Ei au spus că aproape toate atacurile rusești nereușite de aici au fost cauzate de explozii de mine, așa că o lipsă continuă a recunoașterii tehnice în zona Vuhledar este de neconceput. Drept urmare, atacul rusesc a eșuat. Infanteria, căreia vehiculul blindat îi asigura acoperire, a fost nevoită să se retragă, iar toți cei din interiorul vehiculului au murit imediat, în afară de trăgătorul care a reușit să iasă din vehiculul arzând și să ajungă la mai multe trupe care au decis să se ascundă în tranșee. Ministerul ucrainean al apărării a postat recent o imagine a unui jurnal rusesc găsit lângă Vuhledar. Acesta arată pierderi uriașe în timpul atacurilor rusești în zonă. Jurnalul detaliază că în timpul atacurilor de-a lungul a 4 zile, doar 57 din cei 434 de soldați ruși trimiși în lupte au supraviețuit, ceea ce reprezintă puțin peste o rată de supraviețuire de 13%. Ultimele rapoarte de la Serviciul Ucrainean de Informații sugerează că forțele rusești au început să cheme soldați recent răniți și să le spună că vor reumple Brigada 37 de Infanterie Motorizată, separată, pentru acțiuni ofensive nespecificate în ultima săptămână a lunii martie. În general, accentul ucrainean pus pe minarea căilor către Vuhledar, combinat cu eșecul continuu al forțelor rusești de a implementa practici solide de deminare, a condus la pierderi mari și la culminarea involuntară a operațiunii ofensive rusești. Loviturile HIMARS, în timp util, în zonele cruciale ale concentrării forțelor, au asigurat amplificarea problemelor legate de reînnoirea rezervelor, în măsura în care rușii au început să cheme personal rănit pentru a astăpa găurile în front. Mulțumesc că ai urmărit până la final acest material. Pentru mai multe materiale de acest gen, abonează-te la Animatura.